24. Mi-am ascuțit creionul roșu și am început să-mi fac adnotări în agenda. În primul rând, am raționat cu voce tare, este evident că cei trei au ținut în cel mai strict secret învârtelile lor personale. Asta după părerea lor, căci Bădescu era la curent. Altfel nu se explică mesajele radiofonice ce succedau loviturile de la cele două magazine Voyageur. Dar nu cred să-l fi pus la curent cu asasinarea lui Vasile, așa că el probabil nu știe că ei sunt arestați. Există deci șanse ca mâine, sâmbătă, așa cum era convenit, să caute să intre în legătură cu Miu. În locul lui Miu vom răspunde noi la telefon. N-ar fi mai bine să răspundă chiar el, mă întrerupse lupul. Bineînțeles că ar fi mai bine, dar... Dacă într-un mod oarecare îi dă de înțeles lui Bădescu că vorbește sub control. E posibil, consimți lupul. Totuși, cred că nu o va face. Numai acum atât de inconștient, încât să nu-și dea seama că în felul acesta își agravează situația. Iar în al doilea rând, sper că a înțeles, din cele ce i-ai strecurat în timpul interogatorului, că burtosul îi rezerva și lui un mic voiaj spre cer, în clipa în care și-ar fi dus la bun sfârșit misiunea. Ai dreptate. Pentru orice eventualitate însă va trebui ca în următoarea noastră discuție cu el, cea în care vom pregăti modul lui de comportare mâine la telefon, să mai reluăm problema aceea, în așa fel încât să-i fie clar ce soartă îi rezervă Bădescu. Dar pentru că am ajuns aici, ce părere ai? Câți oameni are Bădescu în subordine? Cum câți? Se repezi lupul. Unul și unul și cu unul fac trei. Dacă nu mă înșel. Înșel. Fac trei cunoscuți de noi deocamdată, dar dacă mai sunt și alții, iar te pripești. Nu, mâine nu-l vom aresta în niciun caz pe Bădescu și poate nici mai târziu. Numai prin el putem da de urma unei eventuale a doua grupe. Tovarășul colonel, sigur că ea există și crede-mă, nu s-a înșelat de multe ori în astfel de ocazii. Și dacă există, va trebui să o depistăm și să o anihilăm. Tot greul va consta mâine în a-l depista și a-l pune sub supraveghere pe Bădescu, urmând să-l arestăm numai atunci când îi vom avea în mână și pe ceilalți. Așa că să ne apucăm să facem planul operației de mâine. Știi ce, Alex? Lupu se gândi puțin, apoi întrebă. Ce părere ai tu? Cum a reușit Bădescu să-i recruteze pe ăștia? Numai cu ajutorul trucului cu fotografiile? Poate, dar mi se pare prea simplist. Ca să-i recrutez, trebuie să ajungem întâi la ei. Cum i-a găsit el tocmai pe detracații ăștia și nu pe alții? Și cum i-a convins atât de repede? Bineînțeles că trebuie să fie existat și alte cauze care i-a determinat pe cei trei să accepte. Și ele trebuie căutate în biografia lor. Dacă pe cea lui Vasile am investigat-o, n-am făcut același lucru cu cele ale lui Radeș și Miu. O să o facem, dar mai târziu. N-avem timp pentru asta acum. Probabil că vom da însă peste multe amănunte însemnate în viața lor, a părinților lor poate. Dar pentru că discutăm despre recrutarea lor, ce părere ai despre modul în care s-a introdus Bădescu în casa prietenilor de poker ai lui Miu? Să intri într-o casă necunoscută și plină de oaspeți, să lași gazda să creadă că te-a introdus unul dintre invitați, iar pe acesta să-l faci să înțeleagă că este un oaspete al stăpânului casei. Asta da performanță. Îți dai seama câtă viclănie zace în omul acesta? Formidabil. Da, nu-i ușor, acceptă lupul. Tipul e perfid și va fi mult mai greu să punem mâna pe el decât pe ceilalți. Și modul în care a aranjat sistemul de legătură mi se pare destul de dibaci. De fapt, el nu lua legătura decât cu Miu și abia aceasta a comunicat dispozițiile lui celorlalți doi. Bădescu venea în calea victoriei abia după ce treimea era constituită și constata prin intermediul lui storului semnal de recunoaștere că are cale liberă. Stai, l-am întrerupt, abia acum îmi dau seama că Radeș încerca să ne plimbe. Cum? Se îngrijoră el. Ne-a declarat la interogatoriu că nu știa unde stă Miu, ci doar numărul lui de telefon. Stai puțin să-l descoper. Uite-l, 81 83 16. Ei și? Cum ei și? Păi tu când ai dat la verificare numărul, ai constatat că el aparține unui telefon public de pe strada Stejarului, nu-i așa? Da.
Atunci cum i-a putut telefona Radeș lui Miu de la depozitul de cherestea? Doar Miu nu păzea toată ziulica cabina telefonului public. Pe de altă parte, când mă duceau cei doi cu mașina către Snagov, am auzit cu urechile mele, mi-amintesc acum perfect, cum Miu îi spunea lui Radeș că dacă ar fi întârziat puțin, nu l-ar mai fi găsit acasă. Înseamnă atunci că, stai puțin, înseamnă că cei doi aveau întâlnire la depozitul de cherestea și deci Radeș nu l-a sunat pe Miu. Dacă cumva la depozitul acela de scânduri părăsit sunt ascunse, știu eu, explozibilul și fals, cei doi erau convinși în mașină că transportau un cadavru, deci n-avea rost să însceneze povestea cu telefonul de acasă. Nu te complica zadarnic, trebuie să fie altceva. Dar ce? Ce mobil avea Radeș să ne indice în locul numărului de telefon al lui Miu numărul telefonului public? Simplu, sări lupul bucuros. De data asta îți faci tu singur probleme. Tu te complici. Probabil că Radeș a vrut să-l facă scăpat pe Miu și de aceea ne-a indicat în locul numărului de acasă al acestuia numărul celălalt. Mi se pare foarte normal ca el să nu fie interesat să dăm de Miu și în felul acesta să îi poată arunca acestuia în spate cât mai multe din păcatele proprii, fără ca noi să avem posibilitatea de a efectua o confruntare. Ar fi posibil, dar știi ce? Reverificarea e singura soluție. După mine însă, Radeș n-avea niciun interes să-l salveze pe Miu. Am cerut telefonic să-mi fie adus Radeș. Când a sosit, aproape că nu l-a mai recunoscut. Domnul inginer Nichi, cel elegant și sigur de sine, arăta ca o adevărată epavă. L-am luat la întrebări mai pe ocolite. Miu afirmă că l-a împușcat pe Vasile, i-am spus. Pe cuvântul meu de onoare că nu l-am împușcat eu, se repezi el alarmat. Pe cine? Și-a dat seama de ridicolul jurământului, dar nu mai era stăpân pe el. Zău că nu l-am ucis eu. Eu nici nu aveam revolverul la mine. I-am căutat apoi privirea și l-am întrebat brusc. Ce număr are telefonul lui Miu? 18-06-06, răspunse el repede speriat. Data trecută ne-ai spus alt număr. Nu se poate. Asta e numărul. Puteți verifica. Am declanșat magnetofonul pe care pusese în banda conținând interogatoriul inițial cu Radeș. Acesta a ascultat crispat, apoi a exclamat. A, am greșit atunci. 81-88-10 e numărul la care îl căuta Bădescu. De unde îl știai? Păi să vedeți, dacă lui Miu i s-ar fi întâmplat ceva, urma să răspund eu la telefon în locul lui. Cum adică? Bădescu mi-a spus odată când am rămas singur cu el că nu prea are încredere în Miu, așa că s-ar putea să-l lichideze și atunci partea lui îmi revine mie. De ce nu avea încredere în el? Nu știu, nu mi-a spus. Dar dacă Miu pățea ceva, eu urma să vin sâmbătă la cabina telefonică de pe strada Stejarului la ora 11 și să ridic receptorul. Și dacă ar fi fost ocupată cabina? Reveneam la 11 și 15, apoi la 12 și 30, în cazul în care situația se repeta. Ce trebuia să spui la telefon? Mi-a spus o formulă, cam așa. Alo, ce mai faci, Mimi? Și, pe urmă, Bădescu îmi comunica instrucțiunile. L-am trimis pe Radeș înapoi în celulă și am ordonat să fie adus Miu. 25. Uite ce e, domnule Miu, am început eu după ce Miu a tras primele fumuri din țigara pe care o oferisem. Se pare că cel ce l-a ucis pe Vasile este într-adevăr Radeș. Gluntele extras din craniul victimei s-a dovedit la expertiză că a fost tras cu revolverul lui. Tot expertiza a demonstrat că asasinul americanului este Vasile C. Vasile. Miu a ridicat spre mine o privire albă. Am continuat privindu-l în ochi. Aceste constatări ușurează considerabil culpabilitatea, fără a te disculpa însă complet. Miu m-a întrerupt. Ce doriți de la mine? Să răspunzi mâine la telefon. Să te comporți în așa fel încât Bădescu să nu-și dea seama că ești supravegheat. De acord? Ok, răspunse Miu repede. Am însă cuvântul dumneavoastră? Am evitat răspunsul întrebându-l. Ce formulă de recunoaștere vei folosi? Își ridică privirea și am văzut din prima clipă luminița diabolică ce i se aprinsese în ochi. Alo, ce faci, Mimi? Asta e formula. Am schimbat o privire cu lupul. Ești sigur? Bineînțeles.
Mai gândește spre binele dumitale. În birou se lăsă o tăcere grea. Miu fuma, privind țintă, rutina benzii de magnetofon. Într-un târziu se hotărâ. Am uitat un cuvânt. Formula corectă este: alo, ce mai faci, Mimi? Îmi pare bine că ești un om de înțeles. De altfel, știam formula. Am dat înapoi banda și l-am lăsat să asculte ultima parte a discuției avute cu Radeș. Îți dai seama acum, am remarcat care erau intențiile lui Bădescu vis-a-vis de dumneata. Deci mâine voi răspunde corect la telefon, continuă el fraza pe care o începusem. 26. Sâmbătă, la ora 11 fără 2 minute, am ridicat din furcă receptorul telefonului din strada Stejarului și l-am lăsat astfel timp de 5 minute. Nu voiam ca Bădescu să prindă legătura de prima dată. Când lucrurile se petrec prea normal, dau de bănuit. Am pus înapoi la loc receptorul, l-am prins de corpul telefonului o hârtie pe care scrisesem defect și m-am îndepărtat. În colțul străzii, din fericire, puțin animată, staționa mașina noastră, în care Lupu, Dimaș și Stănescu îl supravegheau pe Miu, care fuma apatic. Cu 2 minute înainte de 11 și 15, i-am făcut semn și Miu a coborât. Subordonații mei l-au încadrat, în vreme ce se îndrepta spre cabina telefonică. Numai Lupu rămăsese în mașină pentru a asigura legătura radio. La 11 și 15 am intrat împreună cu Miu în cabină și el a ridicat receptorul. Mi-am apropiat urechea de el. Conform instrucțiunilor pe care îi le dădusem, îl ținea astfel încât să pot auzi cele ce se discută. Și spuse: alo, ce mai faci, Mimi? O voce de bariton replică imediat: Hotel Perla Mamaia, camera 743, la ora 16 și 30. Bați de 2 ori în ușă, ceilalți 2 nu vin. Repetă cifrele. 743 16 32, răspunsem eu. Când am ieșit din cabină, transpirasem, o mărturisesc. Ne-am înapoiat la mașină, urmați-mi de aproape de Dima și Stănescu. Aceștia doi l-au escortat pe Miu către cea de-a doua mașină, care se apropiase între timp. Am deschis portiera și m-am așezat alături de locotenent. Ei, s-a sunat de la un telefon public de pe calea Victoriei, îmi spusese Lupu. Am pus mâna pe receptor. Mașina 1, legătura cu mașina 23. Mașina 23, am auzit vocea locotenentului major Serafim. L-am depistat. Coborâm acum pe calea Victoriei. A intrat în magazinul de cafea de lângă sala Savoy. Informați-mă periodic, am ordonat în vreme ce Lupu pornea motorul. Mi-am lăsat capul pe spătarul canapelei și mi-am aprins o țigară. Totul mergea bine, dar m-am simțit deodată extenuat. Mi se înmuiaseră puțin balamalele și îmi simțeam spatele ud. Lupu conducea cu atenție, strecurându-se printre mașinile ce se mulțeau cu cât ne apropiam de centru. Am auzit semnalul de alarmă. Mașina 1, raportează 23, coboară din nou pe calea Victoriei. A luat-o la dreapta pe bulevard. Intră la cinema București. Supravegheați ieșirile. A ieșit din nou, mă întrerupse Serafim. Continui urmărirea. Intră în cișmiciu. Întrerup. Am auzit din nou declicul. Hai acasă, Lupule. Acum totul e în mâna lui Serafim. Am ajuns la birou peste câteva minute. La mai puțin de o oră a apărut și Serafim. Popa Tatu 199. Mi-a raportat el cu sufletul la gură de cum a intrat. Îl cheamă de fapt Bădulescu, nu Bădescu. Are o garsonieră la etajul 9, prima din dreapta scării. Blocul are și alte ieșiri? Nu. Nici scară de incendiu? Nu, nu are. Am verificat. Ai lăsat pe cineva acolo? Da, 2 dintre oamenii mei îl supraveghează. Să fiu ținut la curent din jumătate în jumătate de ore. Iar dacă se întâmplă ceva, imediat. Să trăiți. Serafim făcut stânga împrejur și părăsi biroul. Mai lucrasem cu el și știam că pot fi fără grijă. Se descurca minunat în cele mai neașteptate ocazii. Lupu abia aștepta să rămânem singuri. Mă lași pe mine? Tu și așa nu te-ai vindecat complet și... Și ce? Ce vrei să spui? Dacă se întâmplă ceva vreo busculată, știi, eu la judo și karate... Știu, sigur că știu, am înțeles, dar să vedem întâi ce spune tovarășul colonel. Nu o să aibă nimic împotrivă, te asigur.
Nu știu, să vedem. Ce te face să crezi că Bădulescu nu o să fie acolo? Încă nu sunt sigur că nu se va duce, dar vom avea certitudine peste vreo oră. La ora 15 pleacă a doua cursă a Taromului spre Constanța. Acum e 1:30. Dacă Serafim nu ne informează într-o oră și jumătate că Bădescu, alias Bădulescu, a plecat spre aeroport, înseamnă că nu va fi prezent la 16:30 la hotelul Perla din Mamaia. Nu mai are cum. Deci Miu ar fi urmat să se întâlnească cu altcineva. Putem afla și mai devreme. Dă un telefon la aeroport și vezi dacă s-a vândut un bilet pentru clasa cursată de la ora 15 pe numele lui sau pe vreun nume asemănător. Între timp, eu îi cer colonelului permisiunea să plece în misiune. Am reușit să intru imediat la colonel. M-a ascultat în tăcere, apoi și-a dat asentimentul. Înainte de a ieși, m-a întrebat: și dacă cei cu care urmează să se întâlnească îl cunosc pe Miu? Plecăm de la premisa că Bădulescu a ținut semnalmentele celor recrutați numai pentru el. Pe de altă parte, bănuim că Miu ar urma să se întâlnească fie cu cineva dintr-o a doua grupă de diversioniști, fie cu cineva din afară, pentru a primi materialele necesare diversiunii, probabil explozibilul, costumele de scafandri autonomi. Până la începutul lui noiembrie, când se va da în funcțiune hidrocentrala, nu mai e mult. Ori, e tocmai timpul să ne primească, să se primească aceste materiale. Diversioniștii trebuie să se familiarizeze cu ele și practic, nu numai teoretic. Cred că ai dreptate. Probabil că Bădulescu n-a comunicat șefului său semnalmentele celor recrutați. Fie și numai pentru motivul că acesta să nu fie tentat să se descotorosească cine știe cum de el, odată sarcina lui în mare parte îndeplinită. Fiarele între fiare, cum bine știi, nu prea se menajează. Iar dacă, să spunem, la Mamaia va apare șeful cel mare, tu n-o să fii prea departe, așa că, bine, să se ducă lupul. Ia toate măsurile necesare, nu trebuie să te dăscălesc eu. Cred că prezumția ta nu e departe de adevăr. Miu ar urma să se întâlnească cu cei din grupa a doua, cu furnizorul materialelor de diversiune sau cu ambii deodată. Du-te, e târziu. M-am înapoi la birou și lupul, de cum am intrat, și-a dat seama că am avut succes. Mersi, șefule, zbor la aeroport. Stai că zburăm împreună. Serafim a telefonat? Da, Bădulescu stă liniștit în burloc. La el se aude muzica. Ce spui? Da, ascultă Bach. Ia uite melomanul. Trebuie să ne grăbim. I-am dat lui Stănescu dispozițiile necesare. L-am luat pe Dima cu noi și am plecat cu toată viteza spre aeroport. 27. La 4:20 eram în holul hotelului Perla. Stănescu telefonase conform indicațiilor primite și o mașină ne așteptase la aeroport. M-am așezat pe unul dintre fotoliile din hotel. Dima a început să cerceteze interesat revistele străine de la standul difuzării presei, iar Lupu a luat-o după câteva minute de așteptare în sus pe scări. La 3 minute după aceea m-am ridicat de pe fotoliu. L-am tras deoparte pe funcționarul de la recepție și după ce i-am arătat legitimația, l-am întrebat dacă una dintre camerele 742 sau 744 e liberă. Sunt libere amândouă, mi-a răspuns el arătându-mi cheile. Știți, sezonul e pe terminate. Vremea a fost destul de proastă în ultima lună, așa încât am privit din nou holul. Într-adevăr, era puțin populat. Doi suedezi citau ziarele cufundați în fotolii. Un arab, parcă, gusta ceva dintr-un pahar înalt, câteva perechi se înapoiau alene de la restaurant. Cine ocupă camera 743? Domnul Klaus Remeni. E singur? Nu, cu soția, doamna Olga Remeni. Ea e sus? Nu, i s-a reținut o oră la dentist la Constanța. A plecat acum o jumătate de oră. Când a venit domnul Remeni? Azi de dimineață, cu Sabena de 9:15. Care dintre cele două camere, 742 sau 744, e mai aproape de scară și de lift? 744. Dă-mi cheia, te rog. Funcționarul de la recepție mi-a întins cheia. Simțeam că tremură de curiozitate, dar n-aveam ce-i face. Am intrat în lift, am urcat până la etajul 8 și am coborât pe scară până la palierul 7.
m-am întâlnit cu Dima, care mă urmase cu celălalt lift. Apoi am descuiat cât am putut de încet camera 744 și dintr-un salt am fost lângă zidul despărțitor, declanșând microreceptorul pe care îl potriveam încă de pe drum pe aceeași lungime de undă cu puternicul microemițător pe care Lupu și-l prinsese din timp în chip de nasture la haină. Domnul Claus Remeni nu vorbea, se pare, franceza, așa că Lupu a fost nevoit să se înțeleagă cu el în engleza, pe care o știa din liceu. Discuția dintre ei începuse de puțină vreme, când am intrat eu pe recepție. Domnul Mu pronunța eu așa cum pronunță germanii pe eu. Eu sunt un simplu curier. Tot ce pot face pentru dumneavoastră e să vă înmânez aceste trei romane polițiste în limba franceză. Cum, din păcate, nu am fericirea să cunosc această frumoasă limbă în care au creat Voltaire și Rebele, n-aș putea să vă redau conținutul lor. Sper însă ca ele să vă placă. Și cum se pot citi între lup un joc? Oh, foarte simplu. Dacă veți citi cu atenție, veți vedea că penultimul fascicul al fiecărui volum prezintă o mică perforație. Această bucățică de sfoară cu care veți lega cărțile când, spre regretul meu, mă veți părăsi, îl veți introduce prin perforația primei cărți, apoi vedeți, deși sfoara pare scurtă, ea în realitate e lungă de aproape 12 metri. Din 3 în 3 metri veți înșira, nu găsesc alt cuvânt, celelalte două cărți. Apoi unul dintre cele două capete îl veți lega cu atenție de fusul acestui ceas, marca Omega de mare precizie, pe care vă rog să-mi permiteți să vi-l ofer cadou. Aceste mici formalități, odată îndeplinite, nu veți avea decât să apăsați aici. După 48 de ore, exact, totul va fi în ordine. Atenție, vă rog, ceasul, după cum observați, nu merge. Va trebui să-l întoarceți în clipa în care l abandonați. Și acum nu doriți un gin? O, vă mulțumesc, domnule Remeni, dragă domnule Mu. Mulțumesc, domnule Remeni, bea un gin întotdeauna cu plăcere, dacă se poate însă fără soda. Am auzit gâlgâitul ginului turnat în pahare, apoi gâlgâitul lui în gâtlejul lui Lupu. Puternic emițător, n-am ce zice. Lupu încercă precaut să reia discuția. O întrebare, domnule Remeni, aceste volume nu vor suferi cumva la o umezeală? După câte sunt informat, nicio grijă, domnul meu, nicio grijă. Umezeala nu influențează asupra lor, cum nu influențează o garoafă asupra frumuseții unei femei. Scuzați-mă, sunt puțin poet, ador comparațiile. Atunci e ok, dar restul vreau să spun obiectele de îmbrăcăminte. A, obiectele de îmbrăcăminte nu le-am putut aduce, știți? Vameșii sunt niște ființe foarte curioase și vă vor parveni însă pe calea aerului. Din păcate nu cunosc data exactă, dar o veți afla la timp. Și acestea fiind spuse, mă văd silit să mi-au rămas bun. Din păcate, soția mea trebuie să sosească din moment în moment. E aproape ora 18 și... S-a și făcut ora 18? Exclamă Lupu mirat. Oh, pardon, ceasul meu a rămas fixat la ora Europei Centrale. La ora 18 vine, de fapt, soția mea. Mi-a apărut bine, domnule Miu. Și după cât am înțeles, vom avea ocazia să ne revedem peste puțină vreme. Atunci voi fi cu adevărat gazdă și ne vom putea întreține mai mult. Uitam, mi s-a spus să vă transmit că dobânzile au și început să curgă la suma depusă în contul dumneavoastră, la o bancă din Elveția. Vă felicit! Lupu și-a luat rămas bun. A ieșit înaintea lui și l-am tras pe Dima pe scări în jos. Am coborât în hol, unde am înapoiat cheia recepționerului și ne-am întors la mașina parcată pe șoseaua spre Constanța. Lupu a apărut după câteva minute grăbit cu cărțile sale sub braț. Ai auzit totul? M-a întrebat el. Aproape totul. Se grăbea, probabil că mai aștepta pe cineva. Probabil, recepționerul mi-a spus că soția lui e plecată la dentist în Constanța. Se poate, dar nu pe ea o aștepta. Am zărit întâmplător în valiza uitată deschisă alte trei cărți asemănătoare. Cred că vine și grupa a doua după explozibil, căci acum sunt sigur că există și o a doua grupă. Dima, fugi înapoi în hotel, fă ce-i face și ține-te scai după noul vizitator al lui Remeni.
Îl urmărești pas cu pas. S-a înțeles? Să nu mi te întorci cu coada între picioare, că lăsați tovarășe, capitan, că mă descurc eu. Dima a plecat în fugă. M-am uitat la ceas. Era 5 fără câteva minute. Probabil că Bădulescu îi eșalunase pe vizitatorii lui Remeni din jumătate în jumătate de oră, așa că Dima nu se va întoarce cu mâna goală. Am privit cărțile pe care lupul le mai ținea încă în mână. Sunt sigur că este ultimul răcnet în materie de explozivi, zise lupul care mă urmărise privirea. Ne vor spune specialiștii. L-am lăsat pe lupul singur și m-am întors în apropierea hotelului. M-am așezat pe marginea bazinului în care o focă neagră de piatră privea zadarnic spre cer după un pic de ninsoare și am ținut sub supraveghere ieșirea hotelului. După vreo 20 de minute a apărut Dima. În fața lui, la vreo 50 de metri, mergea un individ cu un pachetel de cărți în mână. Când a trecut pe lângă mine, i-am făcut, fără să mă observe, o fotografie spre amintire. Apoi m-am înapoiat la mașină, lăsându-l pe Dima să îl urmărească. 28. În avion, la înapoiere, am încercat să ațipesc. Cărțile le lăsasem la Constanța și oricum tot n-aș fi putut să le citesc. Lupul n-a pierdut însă ocazia de a intra în grațiile uneia dintre stewardese. Eram sigur că în scurtă vreme își va pierde interesul pentru filmele istorice, făcând o pasiune subită pentru motoarele cu reacție. Colonelul Dumitrescu s-a declarat mulțumit de modul în care recursese operația. A dispus să nu-l incomodăm pe remenii. Asta i-ar fi speriat pe stăpânii lui de acasă și acțiunea ar fi fost ratată. Apoi mi-a comunicat bomba. Cele trei cărți franțuzești aduse de remenii și predate lui Miu, alias Lupu, erau la fel de inofensive ca niște mielușei. Îți dai seama? M-a întrebat colonelul. Jocul acestui Bădescu e formidabil. Pe el, cei trei, Radeș, Miu, Vasile, îl interesau numai în măsura în care ni-i puteau oferi canadă. Dacă veți scormoni mai mult, veți constata cu siguranță că ideea loviturilor de la voiajor nu i-a venit peste noapte nici unuia dintre ei, ci chiar lui Bădescu, care le-a sugerat-o într-un fel oarecare, destul de deghizat însă, așa încât ei să trăiască cu impresia că le aparține. Cei trei s-au aruncat apoi orbește. Bădescu miza probabil mult pe lipsa lor de pregătire, pe tarele bine și îndelung pipăite de el, pe pofta lor nesocotită de bani. Bădescu ne-a aruncat pur și simplu în brațe pentru a ne îndruma cercetările pe o pistă falsă, astfel încât adevărații diversioniști, oameni de meserie, să acționeze nestânjeniți și în cea mai mare siguranță. Dar aș fi curios să văd capul în care s-a născut această combinație într-adevăr artistică. Bun, explozivul se află acum la adevărații diversioniști. Asupra lor și a lui Bădescu trebuie să vă concentrați atenția. Oricum, pe Radeș, Miu și Vasile, dacă acesta ar mai fi fost în viață și dacă noi nu i-am fi arestat pe cei doi, tot i-ar fi lichidat Bădescu la momentul oportun ca pe niște unelte de care nu mai avea nevoie. L-am privit cu admirație. Alesese ca întotdeauna filonul de aur din grădina de steril, pe care noi o scormonisem cu înverșunare până atunci. Mi-am dat imediat seama de implicații și i-am expus primele mele opinii. S-a declarat de acord și a dispus să nu ne mai agităm până sâmbăta următoare la ora 11, când Bădescu avea să-l cheme din nou pe Miu la telefon. Bineînțeles, în eventualitatea că Bădulescu nu va acționa altfel. În orice caz, Serafim și băieții lui urmau să-l țină sub cea mai strictă supraveghere. Dacă între timp se întâlnea în sfârșit cu marele boss, băianjenul din umbră, cum îi zicea Lupu, cu atât mai bine. Dacă nu, în funcție și de noile directive pe care îi le va da lui Miu sâmbătă, urma să-l lăsăm câteva zile în pace sau să-l arestăm și să aflăm chiar de la el pentru cine anume lucra. N-avea rost să așteptăm întoarcerea lui Dima, așa că, atât Lupu cât și eu, ne-am îndreptat spre casă. Era aproape miezul nopții când am intrat sub duș. În clipa aceea, telefonul a început să țârie ca un apucat. Ne-am închipuit că s-a înapoiat Dima, așa că am sărit afară cu apa și ruin pe mine. Alo? Bună seara, domnule cercetător.
Am auzit vocea Alinei. Ce-i cu tine? Ce să fie, m-am bolbuit. Bine, nu știu de ce, dar uneori inima începe să-mi bată mai tare ca de obicei. Ar trebui să consult un cardiolog, dar doctorii nu se numără printre simpatiile mele. Te-am căutat zilele astea, dar nu mi-a răspuns nimeni, continuă aia. Ai dispărut așa, voiam să-ți mulțumesc pentru flori. Am fost bolnav, am îngrimat și nu puteai răspunde la telefon, o fi fost defect, am stat tot timpul la casă. Acum te simți mai bine? Da, nu mai am febră, beau ceai de mușețel. Eu sunt pe bulevard, am ieșit de la cinema, pot să trec pe la tine? Sigur că da, dar așteaptă-mă, iau un taxi. Alo, dă-mi adresa. I-am dat adresa, apoi am reintrat în baie, dar am ieșit imediat. M-am dus în chicinetă și am pus de ceai. Mușețelul n-am găsit, nu aveam decât ceai chinezesc. Speram însă ca Alina să nu observe. În drum am plasat pe noptieră toate flacoanele de medicamente pe care le-am găsit prin casă. Am revenit în baie și mi-am terminat dușul la timp. Ceaiul tocmai dădea în foc. În clipa în care Alina suna la intrare, apucasem să torn ceea ce mai rămăsese din el, într-o ceașcă și să o pun pe noptieră. I-am deschis și ea a intrat cu pasul acela de prințesă orientală, pe care nu mai observasem până atunci la nicio femeie. În noaptea aceea, Alina a dormit la mine. Ne-am trezit pe la 10. Alina avea ore după amiază, așa că ne-am petrecut restul dimineții pe terasa unui restaurant. La șosea, profitând de ultimele putere ale soarelui, pe care n-aveam să-l vedem apoi câteva luni bune. Era pustiu pe acolo și în timp ce am mâncat și ne-am sorbit cafelele, am avut șansa ca niciun doctor să nu se spânzure prin împrejurimi. Cât privește tinerii bărboși, s-au învârtit vreo doi pe acolo, dar ce să-i faci? Păcătoșii ăștia umblă creanga în loc să procedeze și ei ca unii dintre doctorii cărora li s-au urât cu viața. 29. M-am înapoiat acasă abia pe la ora 3 după amiază. Se vedea că tanti Clara, menajera mea, trecuse pe acolo de dimineață că și totul scripea de curățenie. În zilele în care sunt liber, îmi place să-mi fac toate tabieturile, așa că am cotrobuit prin frigider și am pescuit o sticlă în care mai rămăsese puțin Campari. Am turnat într-unul din paharele de cristal pe care le câștigasem la o tombolă. Am adăugat câteva cuburi de gheață și cu paharul la îndemână m-am așezat comod într-un fotoliu și am început să citesc. Autorii mei preferați sunt Ilf și Petrov, așa că m-am adâncit pentru a 12-a oară în lectura aventurilor marelui maestru al combinațiilor, Ostap Bender. Mă amuzam copios, ca și cum aș fi citit pentru prima oară capitolul în care fiul supusului turc descrie locuitorilor din micul orășel Vasiuki viitorul de aur al acestei posibile citadele a șahului mondial. Când își făcu apariția lupul? Ce mai e nou în istoria Greciei amice? L-am întrebat după ce am oferit un pahar cu Campari. Nimic deosebit, mormăie el, dar nu de asta am venit. Ia spune, cum îți petrești timpul liber azi după amiază? De ce mă întrebi? Vrei să vizionăm împreună vreo expoziție sau muzeul satului? Azi eu pun întrebările. Îmi petrec timpul liber ridicându-mi nivelul cultural, am răspuns docil. Mi-am luat angajamentul să citesc 3 cărți pe săptămână și am cam rămas în urmă cu planul. Perfect, se însemnă lupul. Apreciez această inițiativă. Mai ales, continuă el repede, că nici n-ai fi putut face altceva, fiindcă voiam să-mi împrumut mie gărgărița ta. Ce spui? Crezi că intenționez să-mi iau alta zilele astea? Jur că nu depășesc viteza legală, spuse el solemn ridicându-se în picioare. Mai ales că persoana care va lua loc pe pernele mașinii tale nu-i prea obișnuită cu vitezele mari. Faci o excursie la Muzeul de Istorie Naturală? O, nu, vreau să ne repezim până la Băneasa, să vedem maimuțele de la zoo. I-am dat cheia mașinii cât am putut de repede. Nu-mi place să aud vorbindu-se de Băneasa, mai ales în zilele mele libere. Băneasa e oricum o pădure, iar pădurile au mulți copaci. Copacii au crengi mai subțiri și mai groase și... La revedere, pe diseară, trec să-ți aduc cheia, îmi întrerupse lupul gândurile negre, apoi dispăru.
M-am cufundat din nou în lectură și am citit câteva ceasuri bune. Apoi a sunat cineva la ușă. M-am uitat la ceas. Era aproape 7. Cu excepția lui Lupu, nu așteptam pe nimeni. Am deschis și în prag l-am văzut pe vecinul meu din dreapta. Tovarășul Adrian, nu te supăra că te deranjez, dar a telefonat cineva de la dumneata de la institut. Zicea că ați scos telefonul din priză și că vrea să comunice ceva important. I-am mulțumit vecinului și m-am înapoiat în cameră. Într-adevăr, uitasem telefonul scos din priză seara trecută. În clipa în care l-am readus în stare de funcționare, a și început să țârie. Am ridicat receptorul și am recunoscut vocea lui Serafim. Am trimis mașina la dumneavoastră, tovarășe capitan, mi-a raportat el. Bine, vin numai decât. M-am îmbrăcat și am coborât. Mașina de serviciu era deja jos. Așa, în câteva minute am ajuns. Dima aștepta în biroul meu. Dă-i drumul, i-a spus, privindu-i figura obosită. După ce a trecut de dumneavoastră, tipul pe care îl filam a luat autobuzul numărul 6 până la Constanța. Am încălat restaurantul Gării și tot timpul a supravegheat atent, încercând să-și dea seama dacă nu e urmărit. Observând că, în comparație cu ceilalți cu care am avut de-a face până acum în acest caz, e mai experimentat. M-am ținut cât mai departe. A luat trenul de București abia seara la 11 și jumătate. După ce m-am plimbat din nou prin toată Constanța, la București, credeam că se va liniști, însă a lăsat servieta în care își pusese cărțile la ghișeul de bagaje și a luat trenul de Iași. La jumătatea drumului a făcut cale întoarsă, așa că m-am înapoiat în capitală. Stă pe șoseaua Pantelimon, într-o casă fără etaj, cu grădină. Am telefonat de acolo și tovarășul locotenent major Serafim l-a trimis pe Alexiu, căruia i-am predat supravegherea și pe urmă am venit să raportez. Cărțile sunt acum la gara de nord, dar nu le-am mai ridicat la înapoiere. Cei de la serviciul tehnic afirmă că ele conțin un exploziv extrem de puternic. Într-adevăr, ultimul răcnet în materie, cum ar fi spus Lupu, o singură cărticică ar fi putut arunca în aer o masă de câteva mii de metri cub de beton. În plus, apa nu are niciun efect asupra lui. Cât privește, sfărâcica nu era decât un fel de fitil care transmite impulsul provenit de la ceasul detonator la cele trei cărți. Explozia se producea instantaneu. Bineînțeles, s-au luat măsuri ca explozivul să fie făcut inofensiv. Mi-a dat încă o dată seama de luciditatea pe care îl caracterizase colonel Dumitrescu pe Bădescu. Numai că toate acțiunile treimii erau perfect regizate, dar până și adevărații diversioniști urmau să fie aduși la tăcere în clipa în care își executaseră misiunea. L-am întrebat pe Dima, ai aflat cine e individul? Nu, azi e duminică și ai dreptate, o să-l identificăm mâine de dimineață. Până atunci ești liber, îți mulțumesc. După ce Dima a ieșit, l-am căutat pe Serafim. Ce face păsărica ta? A, e în ordine, face pe pensionarul. Ieri a rămas mai toată ziua în casă. Seara a fost la cinema, acum e în Cismigiu, la Buturugă bea bere. M-am hotărât să văd și eu cum arată domnul Bădulescu. Am plecat cu Serafim și după 10 minute eram instalați în apropierea mesei lui și comandam bere și cârnăcior oltenești. Bădulescu părea să aibă 55-60 de ani. Era rotunjor, probabil că de aici se trăgea porecla de burtosul, cu care îl blagosloviră acoliții lui. Avea figura pașnică a pensionarului mulțumit de viață și de sine. Sorbea rar din halbă și fuma. Dacă-mi amintesc bine, mă rășești. A început să ia legătura cu cineva, l-am întrebat pe Serafim. Nu, n-a vorbit cu nimeni. N-a trecut cumva pe lângă vreo cutie poștală sau ceva asemănător? Nu, nimic din toate astea. Se comportă exact ca un bătrânel singur, care nu are altă grijă decât să-și umple timpul. Văzând că Bădulescu nu are de gând să plece prea devreme spre casă, l-am lăsat pe Serafim singur la masă și m-am înapoiat la birou să fac planul de acțiune pentru luni. Am plecat târziu, am mers pe jos până acasă și am dormit ca mort până a doua zi de dimineață. 30. Într-unul din ziarele centrale a apărut marți un amplu reportaj despre stadiul de desfășurare al lucrărilor de construcție la hidrocentrala Petrești. Am fost chemat la
Prima oră de colonelul Dumitrescu. A citit articolul, m-a întâmpinat el în prag. N-am apucat încă să-l termin. Atunci stai jos și termină-l. Am citit ultimele pasaje și mi-am dat seama de ce mă chemase colonelul atât de devreme. Constructorii hidrocentralei se angajează să o dea în funcțiune la 5 octombrie, mai devreme decât fusese stabilit. Înseamnă că oamenii tăi vor începe să se agite, remarcă superiorul meu. Până la 5 octombrie mai sunt exact 12 zile, inclusiv duminica. Am dat dispozițiile necesare pentru a întări întărirea securității pe șantier, așa că din acest punct de vedere nu e nevoie să-ți faci griji. Accesul turiștilor în zonă a fost interzis. Ai grijă însă de Bădulescu și de cei din grupa a doua. Probabil că șeful cel mare va încerca să intre în legătură cu el zilele astea și Bădulescu la rândul lui va căuta să dea de Miu și de omul de pe Pantelimon. Mi se pare evident că dacă va primi ordine mai curând, nu va mai aștepta până sâmbătă, ci va acționa imediat. Părerea mea e să-l instalez pe Miu în locuința lui și să mai detașez câțiva oameni pentru supravegherea casei de pe șoseaua Pantelimon. S-a înțeles? Am înțeles, tovarășe colonel. Permite să mă retrag? Da, ține-mă la curent, te rog. Lupul discuta tocmai cu Serafim când am revenit în birou. S-a recepționat un mesaj radiofonic din afară, tovarășe capitan. Mi-a raportat Serafim. E la descifrare. Mi s-a promis însă că peste câteva ore vom avea și noi un text clar. Bine, vom vedea dacă ne privește. Deocamdată spunem ce face Bădulescu. Tocmai a ieșit din casă. Se îndreaptă spre piața Coșbuc. Bine, povestește-mi ce ai aflat despre omul din Pantelimon. Dumitrescu s-a întors de câteva minute. Lucrează la raport. Trimite-mi-l aici, te rog, o să-și facă raportul mai pe urmă. Locotenentul Dumitrescu mi-a relatat pe scurt rezultatul investigațiilor sale. Cel de care ne interesam se numea Ion Rădulescu. Avea 54 de ani, fusese ofițer până în august 1944, apoi lucrase ca funcționar la o fabrică de încălțăminte, iar în urmă cu 2 ani se pensionase pentru boală. Doctorii îi găsiseră un ulcer netratabil. De la data pensionării nu mai lucrase nicăieri, dar vecinii credeau că se îndeletnicește cu camăta, deoarece începuse să cumpere obiecte de aur, broșe, inele, berighete, plătind foarte bine pentru ele. În plus, în urmă cu câteva zile, apăruse acasă cu o mașină alb-gălbuie pe care o ținea în magazie. Opelul Cameleon, am strigat simultan cu lupul. Rătulescu are 2 fii, continuă Dumitrescu raportul verbal. Titus și Remus, primul în vârstă de 32 de ani, al doilea de 30. Titus a terminat liceul, dar celălalt nu a făcut decât cursul elementar. Cel mai mare a fost o vreme încasator la IDEP, apoi s-a lăsat de serviciu și a trăit din expediente. Fratele lui însă n-a lucrat niciodată nicăieri. A fost implicat într-un proces pentru o delapidare făcută de un prieten al său, dar a scăpat din lipsă de probe împotriva lui. Nu lucrează nici în prezent, totuși se pare că familia nu duce lipsă de bani. Cei doi băieți vin destul de rar pe acasă. Bătrânul Rădulescu nu-i prea lasă să-și facă de cap prin cartier, însă ei vin uneori acasă cu taxiul, la ore mici aducând și femei. Are telefon? Da. În continuare a fost liniște, până seara când mi s-a adus mesajul descifrat. În același timp, Serafim mi-a raportat că se interceptase o discuție prin radio pe unde ultrascurte. Cei de la Ganiometraj afirmau că cele două stații emiteau pentru prima oară, una din Parcul Herăstrău, cea de-a doua din Parcul Libertății. Ori Bădulescu era în momentul acela chiar în Parcul Libertății. Am dispus ca Bădulescu să fie lăsat în continuare în pace și să se încerce în măsura posibilităților să fie identificată persoana care emitea de la Herăstrău. Apoi am ascultat banda pe care fusese înregistrată convorbirea și am rămas perplex. Eu petrec multe ore în bibliotecă, spuse o voce de bariton, iar Bădulescu răspunse. Ei sunt acolo în grădină cu prietenii lor. Apoi emisia se întrerupse. L-am rugat și pe Lupu să asculte banda. N-am văzut niciodată o figură mai uluită.
După câteva minute pe care le-am lăsat să treacă pentru a se mai dezmetice puțin, am citit primul mesaj radiofonic descifrat. Textul suna mai puțin criptic decât discuția radiofonică. Mâine va ploua puțin. M-am interesat dacă nu cumva se emisese vreun răspuns pe aceeași lungime de undă. Nu se emisese. Dacă raționamentul nostru nu era eronat, atunci sensul mesajului era următorul. După cum afirmase Remeni, costumele de scafandru autonom urmau să sosească pe calea aerului, la o dată ce avea să fie anunțată ulterior. Era deci evident că mesajul se referea la trimiterea lor. Data sosirii era mâine, mai precis mâine noapte, când un avion ar fi putut să le parașuteze mai liniștit. Iar va ploua puțin din mesaj însemna că vor cădea din cer costumele. Dar cu asta nu rezolvăm nimic, deoarece nu știam nici locul, nici ora la care urma să se producă parașutarea. În afară de asta, nu știam încă cine trebuia să ducă să le ridice. Dacă cumva lui Bădulescu îi trecea prin cap să-l trimită pe Miu sau pe altcineva din prima echipă să aducă costumele, lucrurile se îngreuiau serios. Nu avem nimic mai bun de făcut decât să așteptăm reacția lui Bădulescu, ceea ce am și făcut. 31. A doua zi de dimineață, spre satisfacția noastră, Bădulescu l-a sunat pe Rădulescu de la un telefon public. Serafim era pe aproape. Foarte nonșalant, Rădulescu și-a anunțat interlocutorul că îi face o vizită după amiază, așa ca să pregătească șahul și în plus ceva la gheață. Își spunea unul altuia cu scre, ca și când ar fi fost rude. Am răsuflat ușurați. După costume urmau să ducă cei din a doua grupă recrutată de Bădulescu, Rădulescu și probabil cei doi fii ai săi. Pentru orice eventualitate, i-am comunicat lui Lupu care se instalase cu Dima și cu Ilarion Miu în casa acestuia din urmă, să fie cu ochii în patru. Ceva se va putea modifica din program și nu voiam să fie luat prin surprindere. Pe urmă, am luat două grupe operative cu mașinile respective și am organizat legătura cu cei din grupa lui Serafim, care supravegheau casele lui Bădulescu și Rădulescu. În jurul orei 5 după amiază, atât bătrânul Rădulescu, cât și Titus și Remus erau acasă. Remus, pe care mi-l arătase locotenentul Dumitrescu, tot intra și ieșea din magazie, agitație din care am dedus că pregătea cameleonul de drum. Cum anunțasem posturile de control caracteristice ale mașinii, am luat legătura cu centrala și am cerut să se dea dispoziții ca Opelul să nu fie reținut și nici să nu-i se facă greutăți pe drum. Am așteptat apoi apariția lui Bătulescu, care, după cum mi se comunicase, își părăsise locuința la 17:15. La ora 6 fără un sfert a coborât din tramvaiul 14 la stația Cămilei și s-a îndreptat tacticos către casa lui Rădulescu. După calmul său și după o anumită siguranță în mișcări, mi-am dat seama că nu se teme că ar fi sub supraveghere. La o jumătate de oră după ce intrase la Rădulescu, Titus a scos cameleonul din magazie și a plecat însuțit de fratele său Remus, direcția Brașov. Bătrânii au rămas în continuare în casă și n-au mai ieșit. 32. N-am dormit toată noaptea. Am condus din birou atât urmărirea efectuată de Serafim, cât și supravegherea casei lui Rădulescu și menținerea legăturii cu apartamentul lui Miu unde se găseau. În afara acestuia, Lupu și Dima, Bădulescu nu a încercat să intre în legătură cu Miu. Serafim s-a înapoiat dimineața. Remus și Titus Rădulescu reușiseră să recupereze undeva în apropierea Sibiului pachetul nu prea mare, conținând, se pare, costumele de scafandru autonom și rezervele de oxigen și le aduseră acasă. Serafim mi-a povestit că, pe drum, Opelul Cameleon nu numai că schimbase periodic culorile după ieșirea din fiecare localitate, dar făcuse același lucru și cu numerele de circulație. Ideea se arăta deci bună. Într-adevăr, ar fi fost greu de reperat dacă nu cunoșteai anumite lucruri dinainte. O mașină care la intrarea în Câmpina, de exemplu, era verde și purta numărul 4B5115, iar la ieșire era roșie și avea numărul 2IF5643.
L-am sunat pe Edisonul nostru de la tehnic și acesta mi-a declarat ritos că a schimbat automat niște numere de circulație. E lucrul cel mai simplu care se poate imagina. O simplă apăsare pe un buton plasat undeva sub canapeaua mașinii, de exemplu, și tăblița cu numărul cade într-un buzunar practicat în caroserie, iar din spatele ei, apăsând o altă tăbliță împinsă de un banal resort, și așa de câte ori ai chef. Ce mai, joacă de copii. Da, operația fusese organizată cu grijă. Nu mă îndoiam că mașina Cameleon ar fi urmat să-i transporte pe cei trei rădulești la locul de acțiune, iar amenajările făcute urmau să îngreuneze pe cât posibil o eventuală urmărire. După întoarcerea fraților Rădulescu, a plecat și Bădulescu. S-a îndreptat tacticos spre parcul 23 august. Pe la 11 dimineața s-a stabilit pe aceeași lungime de undă legătura între cele două microstații. Am intrat pe circuitul de ascultare și Lupo a izbucnit în râs, văzând figura prelungă pe care o făceam. Aș fi vrut să-l văd cum ar fi reacționat, dacă ar fi fost în locul meu, auzind o voce cristalină de fetiță întrebând: ea stă jos sau stă în picioare? Bădulescu răspunse calm că e așa de într-un fotoliu și întrerupse legătura. M-am interesat dacă fusese identificat locul de unde emitea cea de-a doua microstație. Mi s-a răspuns că din pădurea Andronache și că mașina numărul 12 se îndreptase cu maximum de viteză într-acolo. S-au înapoiat peste vreo oră. Ați găsit ceva? Am întrebat, deși bâneam răspunsul. Nimic suspect. În pădure n-a fost nicio fetiță. 33. Să-l arestăm pe Bădulescu, propuse Lupu, aprinzându-și o țigară. Fuma foarte rar, numai atunci când era realmente scos din sărite. Găseam că nu e normal însă să fumeze țigările mele. Nu strică orzul pe gâște. Te-ai gândit bine? L-am întrebat. Mă molipsisem probabil și eu de la el, deoarece fierbeam de nervi ca un cazan sub presiune. Îl arestăm și pe urmă, păianjenul tău din umbră ne scapă cu un ca un peștișor printre degete. M-am gândit, sigur că m-am gândit, sări el în definitiv, pe trio Rădulescu îi putem aresta când vrem. Pe urmă scoatem noi ceva de la Bădulescu. Nu se poate să nu. Și dacă tace? S-au mai văzut cazuri. Ce facem atunci? Fluierăm la pagubă sau aducem niște câini polițiști să miroasă parcurile și pădurile și să ne alerge pe urmă prin tot orașul după cai vezi pe pereți? Lupu îmi răspunse ceva, dar nu l-am auzit. Îmi dădusem seama, încă din timp ce vorbeam, că mi-am ieșit din fire și luasem hotărârea să aplic infailabila metoda autosugestionării. M-am relaxat și am început să-mi șoptesc. Mâna mea dreaptă e mai caldă decât cea stângă. Curând, faza pregătitoare a fost terminată și am trecut la autosugestionarea propriu-zisă. Sunt calm, sunt calm, sunt din ce în ce mai calm. După 10 minute, dacă mi s-ar fi demonstrat cu probe că marele boss păianjenul din umbră este vânzătorul de covriși din colț, aș fi rămas la fel de impasibil ca un elefant pe spinarea căruia a aterizat un țânțar. Ce spuneai? L-am întrebat pe Lupu. Îl arestăm sau nu-l arestăm? Nu-l arestăm, am hotărât eu fără să clipesc. Mai așteptăm. Și am așteptat. Peste câteva ceasuri ne-a sosit un nou mesaj descifrat. Suna cam așa. A plecat. Și așteptăm să se usuce pământul. Acest mesaj se transmis de la noi. Cei de la goniometraj stabiliseră exact locul emisiei, pădurea Băneasa. Eram gata să mă internez din nou. Prea multe lucruri se petrec în pădurea asta. 4 ore mai târziu aveam pe birou un nou mesaj, de data asta emis din străinătate. Dansăm tangoul la chermeză și asta după descifrare. Lupu declară că mă roagă să îi împrumut o pălărie de pai, deoarece dorea să o mănânce ca aperitiv. Citise-l undeva că face bine uneori. L-am sfătuit să mai aibă puțină răbdare. Peste o jumătate de oră ni s-a comunicat interceptarea unei noi emisii a microstației Fantomă. Vocea unui copil întrebase curioasă: unchiul dumneavoastră e brunet? Se emisese din pădurea Cernica. Ne-am privit lung, apoi am sărit amândoi în picioare. I-am ordonat lui Lupu: fuga la Miu, ai grijă!
Lupul a dispărut, ca și cum n-ar fi fost pe acolo niciodată. Peste un sfert de oră, Serafim m-a anunțat că cei trei Rădulescu au plecat de acasă. 34. În micul apartament, pe ușa căruia mai exista încă cartea de vizită a lui Vasile ce Vasile, eram o oră mai târziu cel puțin 12 persoane, în dormitor înșirați pe sofa ca niște caldaboși uriași, cei trei Rădulescu zăceau cu fața în jos. Miu tremura pe un fotoliu din sufragerie, iar Radeș în celălalt, restul de ai noștri care pe unde putuse să se așeze. Am coborât storul de la mijloc și în trecere am privit către calea Greviței, Opelul Cameleon stătea cu minte parcat în spatele Fiatului 1300, roșului aprins asortându-se perfect cu negrul celuilalt. Înșirați pe lângă perete, Lupu, Serafim, Stănescu și Dima așteptau în tăcere. Mi-am adus aminte de doamna Elenescu și era gata-gata să izbucnesc în râs. Fusesem atât de sigur că nu va avea răbdare să nu crape cât de cât ușa după ce auzise zgomotul micii lupte în cursul căruia fuseseră imobilizați cei trei Rădulescu, încât plantasem lângă ea în sufragerie un plutonier major mai vorbăreț cu consemn strict să nu deschidă nici măcar dacă ar fi auzit un cutremur de gradul 8 pe scara Richter. După ce interceptase mesajul radio, Bădulescu sunase la Miu. Supravegheat de Lupu, acesta răspunse: alo, peste o oră ne vedem la Vasile, răspunsese Bădulescu. A sosit momentul. Ai timp să-ți anunți prietenii? Lupu îmi mărturisise că întrebarea lui Bădulescu îi se păruse o glumă macabră, inconștientă. Bineînțeles, nu credea că i-ar fi convenit nici lui Bădulescu să se vadă cu Vasile acolo unde era el. Miu îngălbenise și îl întrebase din ochi ce să răspundă. Lupu îi făcu un semn afirmativ. Da, răspunse Miu. În regulă. Bădulescu întrerupse legătura. Însoțit de Dima, Lupu îl cărase pe Miu în calea Victoriei, în vreme ce eu și ceilalți îl aduceam pe Radeș și Fiatul. Când sosiseră Rădulești cu Opelul Cameleon pe care îl parcaseră în spatele Fiatului, de parcă s-ar fi străduit și ca regia pisei să fie cât mai desăvârșită, le deschisese Radeș. Știa că e supravegheat, așa încât n-a încercat să facă vreo prostie. De altfel, mi-am dat seama, după figura lui, că, la fel ca și Miu, de altfel, nu-i văzuse niciodată pe cei trei din grupa a doua. Rădulescu and fii au pătruns în cameră, unde au dat cu ochii de revolverile celor din grupa mea operativă. În câteva minute, îi legarăm cobză. Bădulescu se cam lăsă așteptat, mormăie Lupu. În aceeași clipă țârâi soneria. I-a făcut semnul lui Miu și acesta se duse spre ușă pășind ca un automat. Unde e Vasile? Întrebă Bădulescu din ușă cu siguranța unui stăpân. Miu îi făcu un semn cu capul către ușa în spatele căruia mă ascunsesem. Bădulescu o împinse, pătrunse în cameră și în același moment i-am prins privirea. O imensă uimire se putea citi în pupilele lui. Bună seara, domnule Bădulescu, i-am spus, și mâinile deasupra capului, dar repede. El ridică mâinile încet. Se făcuse atâta liniște în cameră, încât am auzit distinct zgomotul făcut de fiola din sticlă subțire pe care Bădulescu o spărsese între dinți. S-a prăbușit în secunda următoare. I-am descleștat dinții și am simțit mirosul specific al acidului cianhidric. Lapte, repede și mult. Lupu s-a năpustit spre apartamentul doamnei Elenescu. S-a întors mai repede decât speram. În timp ce-i turnam lui Bădulescu litru de lapte pe gât, am auzit pe stradă sirena unei salvări. Băieții mei se orientaseră rapid. Peste câteva minute începea o luptă furibundă între medici și moarte pentru salvarea unui spion. Bădulescu trebuia să vorbească. 35. Marele boss va trebui totuși să emită din nou, spuse Lupu. Da, cât de curând. Eram din nou în biroul meu. Nu mă puteam concentra deloc. Tocmai mă gândeam că ar trebui să propun ca Opelul Cameleon să fie dăruit unui cer de automobilism dintr-o uzină. Ce facem? Lupu se învârtea de aici colo în birou. Fii bun și ia loc. Pune-ți capul la contribuție. De-aia l-ai în dotare. S-a așezat și s-a apucat să-mi strice o țigară. S-o luăm metodic, am continuat. O voce de bariton, alta de fetiță, o a treia de copil. E stupid să ne imaginăm că marele boss
Sunt de fapt mai mulți. Nu, e unul singur. Trebuie să fie unul singur, cu mai multe voci. O fi actor, își dădu locotenentul cu părerea. Nu fi cabotin. Pe de altă parte, am adus ideea mai departe. Se poate trage concluzia că a făcut o pasiune pentru emisiile din parcuri sau din pături apropiate. Ce concluzie tragi? Că se ferește de aglomerații. Bun, de acord, să ducem raționamentul mai departe. Și ce se ferește de ce se ferește de aglomerații? Pentru că nu vrea să riște să fie văzut în clipa în care emite. Normal. De notat, deci, preferința lui pentru parcuri. Ne va folosi. Să mergem mai departe. Ce fel de propozițiuni codificate a folosit bosul? Lupul recită la întâmplare. Eu petrec multe ore în bibliotecă. Ea stă jos sau într-un fotoliu. Unchiul dumneavoastră e brunet. Am început să mă plimb prin birou bombănind. Unde am auzit eu propozițiunea asta? Unde? La cine mă poate bodogăni lupul? Deodată am simțit că un bec începe să pulpâie cu intermitență în mintea mea. M-am așezat în fotoliu. O liniște mare se lăsase în mine. După câteva minute l-am întrebat pe lupul. Ascultă, lupule, de Branislav Nușici ai auzit? Ce are Nușici cu marele boz pe angelul din umbră? Are. Fii atent, ce ți-amintește asta? Eu am un briceac, dar unchiul meu cântă din flaut. Vă place brânza? Unchiul dumneavoastră are un contrabas? Lecția de limba germană, răspunse lupul privindu-mă sceptic. Ei și? 36. În scurtă vreme, toate parcurile capitalei și pădurile din apropiere erau literalmente înțesate de oamenii din grupurile noastre operative. Micile stații de goniometraj mobile amplasate pe motociclete erau capabile să intercepteze orice emisie și să identifice cu o precizie care mergea până la câteva zeci de metri, zona în care s-ar fi emis pe lungimea de undă ultra-scurtă recunoscută. Localizarea nu putea să depășească 1 sau maxim 2 minute. Fac pariu pe 2 sticle de bere casino că știu profesiunea marelui boss, i-am spus lui lupul. Aiurea, ții pariu? Țin. E profesor de limbi străine. Dă meditație acasă. Crezi că înregistra retroviziunile pe bandă de magnetofon? Nu și ce ți-a dat ideea? Bineînțeles, era atât de simplu. Cum naiba nu ne-a dat prin cap mai devreme? Ea gândește, elevii vin la lecție, iar profesorul care îi entuziasmează cu metodele lui moderne de predare, le dictează retroviziuni pe care le imprimă și pe bandă. Vezi, Doamne, ca fiecare elev să-și poată corija pronunția. Lasă însă magnetofonul deschis și la traducerile în limba română pe care le fac elevii. Așa se explică vocea de bariton, vocea cristalină de fetiță, vocea de copil obraznic. Profesorul nu avea decât să-și aleagă pasajele pe care voia să le transmită și să le traducă în limba străină respectivă, punându-i apoi pe elev să traducă în limba română. Și pe urmă înregistra pe un mic magnetofon portabil ceea ce era necesar pentru alcătuirea mesajelor. În continuă locotenentul lupul ideea, fantastic de simplu. În clipa aceea începu emisia, eram conectați. O voce repezită autoritară. Trebuie să închid fereastra acum. Apoi emisia s-a întrerupt. Parcul Libertății, am auzit vocea lui Serafim. Ne-am năpustit în jos pe scări. Lupul s-a întrecut pe sine. În 4 minute eram acolo. Am recunoscut-o de la distanță. Înconjurată de oamenii noștri, profesoara de limbi străine, Alina Barbu, ținea încă în brațe micul magnetofon portabil pe care îl văzusem la ea acasă. Dreaptă, suplă, prințesa mea orientală, cu părul răvășit de vânt, cu rochia mulată pe trup. Alina, Alina mea. Atunci m-a zărit. A făcut ochi mari și și-a mișcat buzele. Buzele dulce amărui pe care le sărutasem. Și-a întors capul. Am simțit cum se rupe ceva în mine. M-am întors și m-am îndreptat încet spre mașină. Am întors cheia de contact. L-am văzut pe lupul apropiindu-se în fugă, dar am demarat. Alex, unde te duci? Stai că vreau să dau berea. Alex, trebuie să sărbătorim reușita. Sfârșit.